Aceasta este Gaza. Acesta este prețul războiului modern. O realitate brutală, cu zeci de mii de vieți pierdute. Un genocid în plină desfășurare sub ochii lumii. Dar cine alimentează această mașinărie a morții? Cine profită de pe urma acestei suferințe? Răspunsul este complex, dar o parte esențială se află într-o singură companie. Elbit Systems, gigantul israelian producător de armament. Și, șocant, o parte din această mașinărie are legături adânci cu țara noastră, cu România. Aici unde fabrici și muncitori români devin o verigă vitală în lanțul care duce la distrugerea Gazei. Elbit Systems, fondată în 1967, nu este doar o companie. Este cel mai mare producător privat de armament din Israel, un pilon fundamental al industriei militare, cu zeci de mii de angajați și contracte pe întregul glob. Anul 2025 doar a cimentat această poziție cu acorduri colosale, precum cel de 1,63 miliarde de dolari cu Serbia pentru modernizarea armatei. De la sisteme de artilerie la rachete de precizie și război electronic, Elbit este pretutindeni. Dar adevăratul argument de vânzare? Tehnologia testată în luptă. O expresie de marketing sinistră care înseamnă că produsele sale, de la drone de supraveghere și atac la sisteme de comandă, sunt perfecționate și validate direct în operațiuni militare, inclusiv și mai ales în fâșia Gaza și Cisjordania. Elbit Systems nu doar dezvoltă arme, ci este arhitectul războiului modern. Acest gigant global are o ancoră industrială profundă chiar aici, în România. O prezență care nu este nouă, ci datează din anii 90, profitând de deschiderea de după războiul rece. De atunci, Elbit a devenit un partener strategic al statului român, transformând țara noastră într-un pilon esențial în strategia globală a companiei. Astăzi, Elbit deține filiale cheie în România, o adevărată infrastructură industrială. La Bacău, AE Electronics produce subansamble electronice și cablaje esențiale pentru aeronave și vehicule militare. Tot în Bacău și la Măgurele, Elmet International, un exportator important, fabrică turele teleghidate și aruncătoare de mortiere. Iar la Măgurele, Simultech dezvoltă simulatoare de înaltă fidelitate pentru antrenamente de luptă. Aceste fabrici, cu aproximativ 700 de angajați, nu produc doar pentru armata română, ci și pentru export, integrându-se în lanțul global al Elbit. Și chiar dacă fabricile românești nu controlează destinația finală, calitatea de subcontractant pentru un sistem de armament implică o complicitate industrială indirectă în utilizarea acestuia. O complicitate ce are consecințe devastatoare. Această expansiune comercială a Elbit are loc într-un context internațional devastator și condamnat la nivel global. Organizații pentru drepturile omului, raportori ONU și Curtea Internațională de Justiție investighează acțiunile statului Israel în teritoriile palestiniene sub acuzații grave de apartheid, ocupație ilegală și, cel mai șocant, genocid. Războiul Israelului împotriva Gazei a ucis cel puțin 62.000 de persoane și a rănit peste 157.000. În timp ce lumea privește, Elbit Systems este motorul tehnologic al acestor operațiuni. Compania produce aproximativ 85% din echipamentele terestre și dronele armatei israeliene. În timpul acestui conflict, comenzile pentru Elbit au explodat, cu contracte de 760 de milioane de dolari doar pentru muniție în 2023, direct legate de războiul din Gaza. Tehnologiile sale, descrise cinic drept testate în luptă, sunt rafinate pe trupurile civililor palestinieni, o realitate pe care nu o putem ignora. Echipamentele produse parțial sau total în România sunt utilizate de armata israeliană în Gaza și Cisjordania ocupată. Aceasta nu este doar o colaborare industrială, ci una care creează dependență economică și o complicitate morală. Faptul că fabricile și muncitorii români lucrează în beneficiul Elbit și al Israelului face desprinderea politică și morală de Israel tot mai dificilă.
Aceasta servește pentru a normaliza relațiile economice și militare, chiar și în contextul unor acuzații grave de încălcări ale drepturilor omului. Pe măsură ce Elbit își extinde capacitatea de producție în România, tot mai mulți cetățeni devin angrenați în această mașinărie de război, o mașinărie ce face tot posibilul să ascundă atrocitățile comise cu ajutorul tehnologiei. Cifrele de afaceri ale filialelor din România au explodat în ultimii ani, un semn clar al intensificării acestei colaborări într-un context în care Europa se reînarmează. Dar fiecare contract semnat, fiecare componentă produsă, fiecare leu înregistrat ca profit în România este partea unui lanț economic care se termină cu utilizarea acestor tehnologii împotriva unei populații captive. Aceasta este conexiunea românească a Elbit System, o complicitate industrială care alimentează un aparat de război acuzat de crime internaționale. Ignorând aceste fapte, devenim și noi părtași. Acum este momentul să spunem stop înarmării Israelului. Elbit out. Acum este momentul să cerem responsabilitate. Distribuie acest mesaj. Fă-ți vocea auzită.